Bună ziua! În primul rând, încep prin a mulțumi domniilor voastre pentru faptul că ați acceptat ca astăzi, într-o zi de sâmbătă, frumoasă, spun eu, să ne fiți alături la conferința de presă prilejuită de conferința municipală pentru alegerea organizației municipale a PSD Bacău. După cum ați luat act din mesajul nostru transmis ieri către dumneavoastră, astăzi s-a desfășurat conferința municipală de alegeri, o conferință de alegeri care vine după o durată destul de importantă de la ultima conferință de alegeri desfășurată la nivelul acestei organizații, după o altă conferință municipală fără alegeri care s-a desfășurat exact acum 3 ani, în decembrie 2019. După cum știți, după alegerile parlamentare, eu și colegii mei, dintr-un board de coordonare, pentru că nu am funcționat altfel decât într-un board de coordonare, am preluat, ca să spunem așa, frâiele organizației și am încercat să reparăm ce se mai putea repara, am încercat să reconstruim pe anumite direcții, pe anumite organizații locale, dar în același timp am încercat să punem în valoare acei colegi care au contribuit semnificativ la succesul din alegerile parlamentare. Și ajung la momentul la care a pornit, practic, reconstrucția organizației municipale și acesta este debutul campaniei electorale aferent alegerilor parlamentare, când alături de colegi extraordinar de inimoși, precum colega mea și colega noastră, Anca Egarmin, actual inspector școlar și președinte al Organizației de Femei Social-Democrate Bacău, și bineînțeles alături de alți colegi care făceau parte din bordul de coordonare al campaniei electorale la acel moment, am început să reconstruim organizația. Deci eu spun că momentul reconstruirii organizației municipale a fost fără doar și poate debutul campaniei electorale a organizației a alegerilor parlamentare. Și bineînțeles am continuat pe acest drum cu o viteză mai ridicată în anumite perioade, cu o viteză mai scăzută în alte perioade. Era octombrie 2022 momentul la care să fixăm o conducere asumată și o conducere validată prin votul colegilor din organizația municipală, pentru că am spus-o și în finalul conferinței de astăzi, noi, echipa de coordonare, am înțeles faptul că organizația municipală nu este despre un singur om sau despre o singură persoană. Am înțeles faptul că întotdeauna când spunem municipiul Bacău și organizația municipală a PSD Bacău, trebuie să fie vorba despre echipă și despre unitate, despre reformare și despre performanță. Și atunci, evident că lucrurile acestea trebuiau validate. Am ajuns la momentul alegerilor, moment în care, bineînțeles, după o acțiune de depunere și de validare a candidaturilor, s-au evidențiat anumiți colegi ca fiind candidați pe funcții. Aceștia au și primit astăzi votul în unanimitate, deci fără să existe o regie sau alte lucruri care să acest lucru. A fost astăzi unanimitate de concepții și de gânduri, chiar fără, repet, fără să fi vorbit între noi înainte. Și ajungem la predarea ștafetei astăzi către președintele Valentin Ivancea, președintele ales, repet, azi cu unanimitate de voturi pentru conducerea organizației municipale, un om care și-a demonstrat performanța în repetate rânduri și știm foarte bine că atât din poziția dumnealui de subprefect sau de prefect și nu mai spunem din poziția dumnealui de președinte al Consiliului Județean, am văzut întotdeauna că, așa cum spunea dumnealui astăzi, niciodată nu a folosit sloganul nu se poate, ci hai să vedem cum se poate. Am colaborat cu dumnealui din postura mea de director al Oficiului de Cadastru și Publicitate Imobiliară Bacău și, evident, din postura mea actuală de senator și lucrurile acestea sunt validate, sunt confirmate și nu reprezintă simple vorbe, o spun din tot sufletul. Primul vice
vicepreședintele organizației în persoana subsemnatei, nu am pretenția că am reușit să aduc organizația municipală unde va fi în 2024, însă cred și sper că din momentul acesta noua echipă de conducere va reuși să păstreze organizația municipală pe drumul pe care a poziționat-o, respectiv pe un drum, cum spuneam și astăzi, politic și administrativ, care să vizeze strict interesul cetățeanului și un principiu extrem de important, bunul simț și respectul reciproc. Continuăm cu domnul Costan Codrin, sau domnul Codrin Costan, un coleg care m-a ajutat foarte mult în toată această etapă de coordonare și, evident, dați-mi voie, dacă tot am intrat în prezentarea structurii organizației municipale, structurii conducerii organizației municipale, să vă prezint și cei 7 vicepreședinți. Aceștia sunt domnul prefect Lucian Bogdănel, îl cunoașteți deja. A marcat astăzi un discurs, spunem noi, destul de dur, dar destul de fidel cu privire la ceea ce se întâmplă astăzi în primăria municipiului Bacău și îl felicit pentru acest lucru. Domnul Gabriel Bunduc, ministru secretar de stat în Ministerul Transporturilor, care începând de astăzi va pune umărul și la reconstrucția organizației municipale, astfel încât aceasta în 2024 și chiar și până atunci să poarte un rol deosebit în dezvoltarea comunității băcăoane. Alți colegi care s-au implicat activ pe perioada ultimilor 2 ani în organizația municipală au obținut astăzi prin votul unanim al colegilor tot calitatea de vicepreședinte și mă refer aici la Alex Droiman. Alex Droiman este consilier județean, un cadru didactic de excepție, aș spune eu, cu proiecte desfășurate chiar și pe zonele de entități fără scop patrimonial. Claudiu Popa, un coleg cu o vechime considerabilă, chiar dacă este tânăr, repet, o vechime considerabilă în organizația municipală. Cătălina Merticariu, o colegă extrem de inimoasă, care s-a demonstrat a fi foarte activă în ultimii 2 ani. Continuăm cu Mihai Popovici, fostul președinte interimar al organizației de tineret de la nivelul municipalei, și Sonia Sofica Dumitrașcu, este profesor de limbă franceză la Colegiul Vasile Alexandrii, la fel un om cu o vechime considerabilă în Partidul Social Democrat, dar care la nivel de conducere are șansa să se afirme din acest moment. Noi o să vă transmitem lista completă a membrilor biroului politic de conducere a organizației municipale și dacă sunt întrebări cu privire la alte persoane care fac parte din această structură, vă rugăm să ni le adresați. Vă mulțumesc frumos, îi predau ștafeta domnului președinte Valentin Ivancea cu un sincer mesaj de succes și putere de muncă. Mulțumesc, Cristina. Trebuie să recunosc că, evident, sunt într-o postură inedită. Una e să ai conducerea Consiliului Județean, unde îndeplinești un act administrativ, alta e să ai răspunderea unei conduceri politice. Trebuie să recunosc și dacă ați văzut în echipa pe care a prezentat-o doamna senator, avem și oameni cu experiență administrativă și oameni cu experiență politică. Avem și tineri și oameni aflați la o vârstă care pot să facă diferența dintre cei cu experiență și cei fără experiență. Cred că cel mai important lucru le reprezintă echipa, nu omul. Cred că toți, chiar dacă suntem individualități, conducerea va fi de așa natură încât să fie reflectarea corectă a echipei. Nu cred că putem oferi o soluție viabilă Bacăului dacă nu știm să lucrăm în echipă. Suntem individualități, dar care trebuie să formeze un întreg. Și acel întreg trebuie să fie echipa
PSD municipală, echipa PSD județeană. Dacă s-a făcut vreo diferență între, și s-a făcut de-a lungul timpului, între celelalte partide, noi, echipa PSD, a făcut-o în primul rând prin faptul că am știut să fim solidari, că am știut să fim într-o echipă, indiferent de greutăți, și că în următorii ani care vor urma, sigur, vom avea nevoie de această solidaritate. Evident că obiectivul municipalei îl reprezintă Primăria Bacău. Primăria Bacău în sensul în care trebuie să aducem într-o zonă în care Primăria Bacău trebuie să fie partenerul cetățeanului și nu dușmanul acestuia. Partenerul care să fie și transparent și echilibrat și care să ofere soluții, nu probleme. Noi acum suntem într-o situație în care nu știu dacă într-un blocaj administrativ care nu poate genera nimic bun pentru Bacăuan. Sunt așteptări, sunt convins, sunt așteptări de la această echipă și dacă vreți să vă fac așa o mărturisire care am făcut-o și în cadrul conferinței, nu mi-este teamă de răspundere, dar mi-este teamă să nu înșel așteptările cetățeanului, celui care m-a votat sau celor care se așteaptă de la această echipă să livreze ceva care să facă din Bacău sau pentru ei ceva care să conteze, să aducem o plus valoare. Ori asta este partea cea mai grea pe care o văd, dar așa cum am privit fiecare funcție de conducere pe care am avut-o, eu nu o văd ca o funcție care să-mi ofere privilegii, ci văd ca o funcție care implică multă, multă responsabilitate. Sunt convins că și adversarii noștri politici, dacă ar vedea funcțiile nu ca un mod de a-și câștiga anumite privilegii, în mod cert, poate ar reuși să fie mai aproape de oameni. Îmi doresc ca administrația care va veni la conducerea primăriei din 2024 și care aproape o spun cu subiect și predicat, nu cred că va fi aceeași care e acum, pentru că cetățeanul este sătul de aroganță și de suficiența celor care conduc acum Primăria Bacău și ne dorim ca această echipă să livreze o soluție, dar o soluție care, în primul rând, pe lângă investițiile care trebuie făcute atât în sănătate cât și în învățământ, în infrastructura de învățământ și nu numai, care să rezolve problemele cotidiene, important să aibă fața umană. Îmi doresc să văd ca președinte al municipalii o primărie cu față umană, o primărie care să se apropie de cetățean, care să fie slujitorul cetățeanului, nu stăpânul. Este o mare diferență de abordare, este abordarea pe care o aplic și în cadrul Consiliului Județean. Nu știu cât sau nu știu cât am reușit să transmit acest lucru, dar să știți că am fost disponibil 24 de ore din 24 pentru fiecare cetățean care m-a apelat în limita și timpului și a posibilităților mele fizice. Aici o muncă de angajament și la Consiliul Județean, la primărie va fi și o muncă nu numai de angajament, dar și de schimbarea unor mentalități. Noi în această echipă trebuie să reușim să schimbăm mentalitățile. Trebuie să încercăm să eliminăm sloganurile din ceea ce înseamnă conducerea unei administrații și să venim cu fapte concrete, cu realizări concrete și nu doar cu sloganuri. În acest moment, primăria se conduce prin sloganuri. Știți foarte bine că în ultimii 2 ani, ca președinte al Consiliului Județean, am întins mâna
către primăria Bacău știind, fiind conștient că județul înseamnă și municipiul Bacău. Și am întins cu, de fiecare dată, cu răbdare, cu diplomație, cu determinare de a rezolva anumite probleme care sunt stringente. Au rămas la fel. S-au găsit tot felul de bariere birocratice care să-mi spună unde nu se poate, cum nu se poate. Dacă țineți minte, am făcut acum 2 ani de zile o promisiune, un angajament în care am spus să legăm centura Bacăului de aeroport. Am făcut asociere. Suntem exact în aceeași situație ca atunci. Am încercat prin ADIB să rezolvăm problema apei în Bacău. Nu odată. Am fost în Consiliul Local. Am susținut punctul de vedere, nu cu răutate, nu cu a arăta cu degetul către cineva, ci pur și simplu cu soluții. Am plătit studii, nu eu, asociația pe care o conduc, tocmai pentru a rezolva această problemă a Bacăului. În aceeași situație se află. Nu reușim să trecem de o barieră, de obtuzitate a conducerii primăriei din Bacău. Și nu se poate dezvolta nici județul atât de bine pe cât s-ar fi putut dezvolta dacă ar fi fost în parteneriat loial și corect cu primăria din Bacău. Cum nici primăria nu, poate nu reușește să-și îndeplinească atribuțiile. Noi trebuie să fim în aceeași echipă. Ăsta este motivul pentru care am candidat la președinția municipală. Când dau seama că județul, fără primăria municipiului Bacău, nu o să reușească să meargă dacă merg pe drumuri diferite. Trebuie să existe un parteneriat, așa cum l-am propus de la început, indiferent din ce zonă politică, trebuie să fie un parteneriat administrativ care să fie orientat către cetățean. Pentru că, într-un fel sau altul, mai presus de cuvinte, mai presus de ceea ce reușim noi să transmitem, cred că rămâne ceea ce poți să faci și ceea ce faci. Ori noi suntem într-o situație în care am arătat că se poate face. Puteam să facem și mai mult dacă eram într-un parteneriat administrativ care acum se folosește de tot felul de subterfugii prin care ne transmite acolo nu-i răspunderea dânsului, e răspunderea Consiliului Județean, la apă nu este răspunderea dânsului, deși este acționar majoritar la CRAB și reușește să încurce anumite decizii pe care le luăm la nivel de organizație. La spital la fel, spitalul municipal, haideți să găsim o soluție. Păi cum să găsim o soluție? Că soluția e simplă. Am investit într-un obiectiv care nu ne aparține. De ce puteam să folosesc alte zone de investiții? Pentru că ne-am dorit ca împreună, indiferent de poze, de inaugurări care nu ar mai trebui făcute, să funcționeze acest spital, ajuta cetățeanul și nu primarul și nici președintele Consiliului Județean. Am spus doar o mică parte din propunerile pe care le-am avut. Nu am spus niciodată nu, acolo unde este viabil și acolo unde știu că reiese ceva. Dar propuneri de gen ipocrite, de a arăta cum nu se poate și apoi de a arunca problematica pe Consiliul Județean sau pe președintele Consiliului Județean sau pe echipa PSD, nu se va rezolva niciodată nimic. Și am reușit să tragem masca de pe fața celor care sunt ipocriți. Măcar să arătăm o parte din adevărata față. Și să știți că realitatea nu ne contrazice deloc. Că de fapt, la urma urmei, indiferent de afirmații, contează realitatea. O realitate de la nivelul administrației municipale ne arată că ceea ce a spus nu a făcut și că ceea ce trebuia să facă, trebuia să facă altcineva. Mai puțin cei care conduc. Domnul prefect Lucian Bogdanel a făcut o radiografie extraordinară, dură, dar corectă, în care a arătat fiecare lucru care a dus într-o zonă de derizoriu cetățean. La urma urmei, indiferent cum suntem noi,
peste 2 ani de zile o să dăm socoteală. Și o să dăm socoteală în fața cetățeanului și se vor veni cu promisiuni. Cum de nu s-a putut? Că n-am putut, că m-am încurcat X. Nu cred că ați văzut la această echipă pe care o aveți în față și la echipa PSD și la Consiliul Județean să ne plângem că nu se poate, că nu pot din cauza alte. Ori ne asumăm, ori nu. Regula pe care o să o avem în această conducere a municipalității, a municipalei PSD, mă scuzați, este de responsabilitate, în primul rând. În al doilea rând, de echipă, de fapt nu în ultimul rând, de echipă, responsabilitate și să aducem în zona, într-o zonă umană, ceea ce trebuie să fie o administrație. Trebuie o administrație cu față umană, să ne punem de fiecare dată empatic în locul celuilalt care vine în fața noastră și solicită un serviciu pentru care noi suntem plătiți din taxele celui care vine în fața noastră. Este foarte simplu. Dacă reușim să ne raportăm așa, sunt convins că cetățeanul, care este mai inteligent decât noi, se sesizează. Nu are cum să nu simtă că ceea ce dorim noi să facem și ceea ce dorim să aducem în Bacău nu este în folosul lui dacă e spus cu sinceritate. Eu cam atât am vrut să vă spun, să vă transmit la... pentru mine e un eveniment, într-adevăr, e un eveniment și o provocare în același timp. Faptul să fiu președintele municipalei Bacău este o provocare. O provocare de care eu nu m-am ferit de provocări în viața asta, de fiecare dată că le-am căutat, dar cred că este o provocare care mă încarcă de responsabilitate. Și să știți că am proprietatea cuvintelor. Nu spun responsabilitate doar că sună bine. Spun că știu ce înseamnă responsabilitate. Mulțumesc, am să dau cuvântul domnului prefect și ulterior doamnei Anca Garmin și domnului vicepreședinte. Vă rog, mulțumesc. Mulțumesc, domnule președinte Ivacea. Vă mulțumesc dumneavoastră că vă cheltuiți din timpul dumneavoastră în această sâmbătă pentru a ne asculta în conferința de presă. Nu o să reiterez tot ce am spus în intervenția mea în cadrul conferinței de alegeri municipale în PSD. În schimb, vreau să punctez câteva aspecte care mi se par definitorii în economia deciziilor care s-au luat astăzi. Și anume faptul că prin cei pe care îi aveți în față, prin conducerea desemnată astăzi, PSD, Partidul Social Democrat, dovedește că vine cu o propunere serioasă la nivelul municipiului Bacău. Cea mai serioasă, niciodată o organizație politică nu a fost președintele Consiliului Județean, prefectul și parlamentar în slujba municipiului Bacău și organizației municipale. Și de fapt această propunere serioasă, îndrăznesc să spun, fără falsă modestie, este soluția pentru primăria municipiului Bacău. Mă bucur că domnul președinte Ivacea a trecut în revistă a repertoriat câteva din inițiativele pe care le-a avut în sprijinul municipalității Bacău până una alta, a rezolvat problemele orașului Bacău. Inițiative lovite de obtuzitatea și opacitatea celor care conduc astăzi municipiul Bacău, tocmai pentru că aceste inițiative rămase fără ecou la nivelul municipiului scot în evidență un lucru pe care l-am spus astăzi în ședința, în conferința de alegeri. Și anume faptul că la conducerea municipiului Bacău se află un om cu probleme. Este o problemă a Bacăului, primarul, în funcție, nu un om care se rezolvă problemele Bacăului. Alături de problemele pe care se confruntă orașul nostru, apă, lipsa spațiilor verzi, a locurilor de parcare, a salubrizării, domnul vizitează una din problemele orașului Bacău. Și, sigur, poziția de vicepreședinte mă onorează și este, ca să reiterez cele spuse de domnul președinte Ivacea, este și pentru mine o provocare, de la măsură, din punct de politic. Și închei prin a spune că reprezentăm soluția, propunerea serioasă și soluția pentru municipiul Bacău, un municipiu în care
dragi colegi din presă, în 2 ani de zile, în jumătate de mandat, nu trecem în revistă, nu repertoriem, nu bifăm decât o singură realizare. Accidentul domnului Vizideu cu dastărul după ce a venit din vizită de la Preasfinți la Piatra Neamț, la Neamț. Așa a zis, dânsul a fost la Preasfinți. Domnul Vizideu ce a făcut cu dastărul a făcut și cu municipiul Bacău, adică daună totală. Și noi considerăm că această echipă, validată astăzi de organizația municipală prin votul despre care a făcut vorbire colega mea, doamna senator Breahnă Brabăț, este soluția pentru a scăpa municipiul Bacău de accidentul care se află la conducerea sa de 2 ani de zile. Respectiv, vizită. Mulțumesc! Mulțumesc, domnule prefect, doamna inspector general, doamna președinte. Mulțumesc! Îndrăznesc să zic că nu-i neapărată ziua începuturilor, pentru că noi cei de aici, cu multă colegialitate, am acționat în favoarea băcăuanilor și spun asta cu toată deschiderea și cu toată recunoștința, pentru că cei care ne-au acordat votul nu sunt în mod sigur dezamăgiți de noi, pentru că, așa cum îl paraphraza doamna senator pe domnul președinte Valentin Ivancea, chiar dacă nu s-au găsit întotdeauna soluții pentru băcăuanii noștri, s-a acționat întotdeauna pe un plan B, pe un plan C, în așa fel încât să se identifice modalități prin care omul să înțeleagă că normal trebuie respectată legea, trebuie găsite pârghiile necesare și momentul pentru a-i soluționa problema. În mod sigur, munca la care ne urmăm astăzi este conștientizată de noi toți. Nu ne plângem de asta pentru că, din nou, așa cum preciza domnul Valentin Ivancea, ne plac provocările, dar conștientizând că nu e o misiune care să se oprească la vorbe, nu e o misiune care să devină o problemă, așa cum, da, recunoaștem și simțim și, din păcate, o simțim acum cu toții, avem o problemă în primăria Bacău. De aceea, fie că vorbim despre părințele, fie că vorbim despre lipsa de locuri în creșe, grădinițe, conștientizăm toate aceste lucruri. E foarte adevărat că nimeni nu poate aduce luna de pe cer, dar se pot face lucruri, se pot mișca lucrurile în așa fel încât nemulțumirile băcăuanilor să se diminueze, în așa fel încât împreună cu ei să devenim o echipă. Doamne ajută, cu încredere, cu speranță, cu multă colegialitate, noi suntem aici. Mulțumesc! Mulțumesc, domnul vicepreședinte, domnul ministru secretar de stat. Vă rog. Domnule președinte, mulțumesc. Voi începe prin a spune că sunt onorat să fac parte din această echipă cu oameni devotați, cu oameni profesioniști, alături de care sunt sigur că putem găsi și vom veni cu soluții care vor reuși să readucă municipiul Bacău acolo unde este locul și acolo unde se afla în urmă cu mai mulți ani. Cuvântul cheie, repet, este echipă. Cred că aveți în fața dumneavoastră și prin votul acordat astăzi echipei de conducere, cu siguranță vom reuși să ducem la bun sfârșit proiecte și să propunem să ducem la bun sfârșit proiecte care vor, așa cum am precizat, vor readuce municipiul Bacău acolo unde este locul. Vă mulțumesc! Mulțumesc, domnule vicepreședinte. Vreau să vă spun că prioritățile noastre le-am și spus în fața colegilor în conferință, pe lângă investiții în sănătate, investiții în infrastructura educațională, în învățământ. Cred că una dintre cele mai mari provocări este ca administrația de la municipiu să devină o administrație cu față umană, o administrație supusă cetățenilor și nu invers. Dacă sunt întrebări. Care nu l-am aflat pe data,
întrebare evidentă. Am prezis candidat la primăria Bacău, alegeri viitoare, sunt dacă dumneavoastră și eu vă fac. Am să vă răspund, la prima o să vă răspunde doamna prim-vicepreședinte, la a doua vă răspund eu. 410 candidați au fost convocați la conferința municipală de alegeri, fiind prezenți 380, din datele pe care mi le-a comunicat prin procesul verbal Comisia de Validare. Sala a fost arhiplină, aș putea spune. Câți membri are unul? Organizația are câteva mii de membri la momentul acesta. Ideea este următoarea. Noi, la momentul acesta, suntem în proces de actualizare a bazei de date. Și dacă ar fi să comunic acum o cifră, poate nu ar fi tocmai corect. Vă spun că avem de introdus în baza de date, la momentul acesta, 200 și ceva de adeziuni sunt pe masa secretarului executiv. Dar să știți că după ce vom termina evidența și introducerea în baza de date centralizată a PSD, pentru că știm că PSD are o bază de date centralizată și chiar a existat demersuri în anul acesta și asta facem. De câteva luni introducem și actualizăm baza de date. Sunt membrii vechi, a căror adeziune nici măcar nu se mai găsește, pentru că vorbim de adeziuni de acum 20 și ceva de ani. Și atunci îi rugăm să recompleteze o adeziune. Când vom termina evidența ca să închei și înregistrarea în baza de date, vă promit eu că vom comunica cifra exactă. Da, la întrebarea referitoare la faptul că știți dacă voi candida la primăria Bacău, să știți că încerc să fiu cât se poate de corect în ceea ce vă spun acum. În primul rând, nu este nimic bătut în cuie, nu s-a stabilit un candidat, echipa va da un candidat, cel care va fi cel mai bine poziționat, oricare dintre cei care fac parte din echipa de conducere, cred că poate face performanță la nivelul primăriei Bacău. Eu am vorbit aici de echipa politică pe care o coordonez. În mod evident, ceea ce înseamnă președinte se face că ar fi o regulă, dacă este președinte de municipiu, să și candideze la primăria Bacău. Nu este așa. Nu înseamnă că automat asta se va întâmpla. Nu înseamnă că fug de vreo candidatură. Departe de mine gândul. Știți că, așa cum am spus și mai devreme, provocările, îmi plac provocările. Dar aș fi incorrect față de dumneavoastră să vă spun că voi candida la primăria Bacău. Nu. Oricare dintre cei care fac parte din echipa de conducere a municipalei Bacău poate deveni un candidat viabil. Și doi ani este și mult și puțin. Doi ani înseamnă în mod cert și o continuare a activității pe lângă această activitate politică la Consiliul Județean. Vreau să finalizez proiectele pe care, pe de-o parte, le încep acum, o parte se vor finaliza și le veți vedea de-a lungul timpului, o să vedeți că undeva la 2 ani de zile o să fac și un raport de activitate pe toată activitatea din 2020, 2021, 2022. E ceea ce fac cu plăcere. Nu mă plâng, nu e nimic, îmi doresc și mai mult să încerc să finalizez sau să încep și alte noi proiecte. Ca atare știți foarte bine că atât la Consiliul Județean cât și la municipiu trebuie o construcție. Și o construcție nu începe cu ultimul pas, ci cu cărămidă cu cărămidă. Deocamdată ceea ce vreau să transmit, nimic nu este bătut în cuie sub nicio formă, nu eu, chiar dacă aceasta este regula, dar să știți că pot exista și excepții. Și nu aș vrea să mă trezesc peste 2 ani de zile să discutăm și să vedeți, domnule, ați promis că o să candidați sau ați spus că o să candidați și de fapt nu o să candidați. Nu, dacă e și o spun extrem de corect, nu este în acest moment nu este stabilit vreun candidat la primăria Bacău sub nicio formă. Dar oricare pe care îi veți în față și o parte care nu-i vedeți sunt în staful de conducere, poate să candideze la primăria Bacău. Cum ați fost singurul candidat la
Da. Nu mai avem de alimente? Nu. Ne așteptam să vedem și alții vicepreședinți, mai ales că sunt niște nume noi. Puteau să vină și ei. Păi, asta a fost formula de prezentare a președinte, prim-vicepreședinte, vicepreședinte-prefect, deci oameni și cu experiență, de fapt, dacă vedeți aici, în fața noastră, nu am venit oameni care au și o funcție politică, dar care au și o funcție administrativă. Pentru că știți foarte bine că și municipalitatea se conduce nu doar politic, ci administrativ. De asta am venit în această formulă. Mai entuziasm. Păi, săptămâna viitoare sunt alegeri la organizația specială, sper să fac neprin pasul. Dați un pic să văd despre ce e vorba la municipală. Știți că e de-a să văd. Încă sunt profan în domeniul politic și nu sunt ipocrit să vă spun. Sunt de 2 ani intrat în PSD. La PSD, sigur, puteți de când doriți dumneavoastră să fiți membru activ. Sigur că da. Bineînțeles. Chiar o să primiți invitații cu tot ce... Vă rog, domnul prefect, dacă... Domnul prefect, sigur că ridicarea noastră va aduce la domnul primar pertinentă în cea mai mare parte, dar să nu uităm că dumneavoastră ca partid nu ați avut candidat la funcția de la candidatura în 2020. Așa că critica dumneavoastră este oarecum... Are întrebare. E ușor să critici, dar ați avut niciun candidat să vină să candideze alături de domnul Sinteu. A fost teama de domnul Sinteu. Deci când câștigă alții, tot peste domnul. Ideea este că în 2016-2020, așa cum au spus liderii partidului, se deu a venit cu o propunere care, prin forța apărjorilor și în primul rând a scorului de la locale, fostul primar, a invalidat de peste 82-83% din cetățeni, prin votul care a ieșit la legea locale, a ieșit, practic, la a reconfirma în funcție un primar în plin mandat. Motiv pentru care e greu de crezut, e improbabil, aș spune, că poți revendica o statură de pole position sau o poziție de număr pe vila de start a alegerilor locale, având în spate un anumit pasiv politic, să spun așa. Da? Niște speranțe înșelate despre care domnul președinte Ivace a vorbit în intervenția sa de adineală. Și sigur că concentrarea maximă a fost pe revendicarea și consolidarea poziției la nivelul județului și câștigarea funcției de președinte a Consiliului Județean, care e un obiectiv bifat. Cât privește alegerea domnului Viziteu, eu țin să vă anunț că dânsul a luat sub 30% din vreo 3 partide, PNL, USR plus. Și vreo 14.000 de voturi. În 2016, PSD-ul a câștigat cu 35-36% și cu vreo 20.000 de voturi. Nu ne este teamă absolut deloc de actualul primar, pe care îl rugăm să conducă mai prudent și să aibă grijă să nu facă și alte boacăne în funcția în care se află. Mai sunt întrebări? Doamna Sărbărău, o întrebare referitoare la votul celor din Parlament referitor la legea justiției. Multă lume a considerat acel vot un vot împotriva Constituției României. Puteți explica motivele care au determinat să votați așa cum ați votat? Au fost 3 legi. Am votat pentru primele 2, pentru cea care viza statutul magistraților, m-am abținut de la vot. Cred că ați putut constata, dacă ați accesat pagina Senatului, acest lucru.
Suntem membri ai Uniunii Europene și Uniunea Europeană ne place, nu ne place unora dintre noi, asta e ideea. Uniunea Europeană ne tot spune mereu că trebuie să facem eforturi în sensul reformării componentei juridice în România, a justiției și așa mai departe. A fost o opțiune politică în sensul în care, nu știu, probabil ați aflat și lucrul acesta, s-au constituit la nivelul Parlamentului României anumite comisii, atât la Cameră cât și la Senat, care au analizat aceste proiecte legislative, au formulat sute de amendamente. Colegii noștri din Partidul Social Democrat care au acționat și au lucrat în această comisie ne-au evidențiat la o ședință de grup înaintea votului sau înaintea exprimării votului în plenul Senatului care au fost toate elementele de îmbunătățire ale proiectelor inițiale și în consecință am curges la votul pentru cele două proiecte și abținerea pentru cel de-al treilea proiect. Acum, manipularea e grosolană din anumite direcții. Știm foarte bine că așa cum a fost și în alte, sau cum s-au întâmplat lucrurile și în alte situații, am primit sute de mesaje, nu știu, la proiectul de lege care viza, de exemplu, vaccinarea obligatorie. Vreau să vă spun că nu cetățenii României trimit astfel de mesaje de vot anticonstituțional, de vot împotriva cetățenilor României. Sunt convinsă că în spatele acestei presiuni și în spatele acestor mesaje stau niște mașini politice, să fim înțeleși. Nu cetățenii României ne-au trimis aceste mesaje. Și putem demonstra, eu chiar m-am uitat, vorbim despre aceleași, eu mi-am salvat niște numere de telefon. Mesajele pe care le-am primit de la așa zis și cetățeni, dar eu nu vă spun decât că sunt niște conturi false și niște asumări care nu există, le-am primit și acum, de la aceiași expeditori. Mulțumesc frumos! Da. Vă rog, dacă mai sunt întrebări? Dacă nu, eu vă mulțumesc pentru prezență. Chiar apreciez faptul că într-o zi de weekend ați venit alături de noi și eu vă promit o transparență și o comunicare cât mai asiduă și cât mai corectă cu dumneavoastră. Mulțumesc! Mulțumesc frumos!